Salutare din Colombo! Am revenit în capitală pentru că cele 3 luni în Sri Lanka sunt pe final și trebuia să ne întoarcem în capitală pentru că aproape e aeroportul. Da, după ce am plecat din Polnaruva, am mai avut o escală de vreo o săptămână la Kandy, dar doar ne-am odihnit și am mai lucrat la una alta pentru că ne-a dus la Kandy să fie mai răcoare. Plus că era destul de lung drumul de la Polnaruva până la Colombo, așa că l-am împărțit și am mai stat la Kandy. Da, tot la aceeași cazare și a fost ok din toate punctele de vedere, mai răcoare și doar că n-am mai ieșit așa, doar prin oraș foarte puțin. În Colombo ne-am închiriat un apartament drăguț. Are 9,9 pe Booking. Avem o bucătărie și aici o plasă ca să nu intre insecte. Ăsta e dormitorul. Avem și un birou, o terasă. Și asta e baia. Și plătim aici 90 de lei pe noapte. Astăzi mergem să descoperim Colombo, pentru că data trecută când am fost eram pe fugă și aveam viza de rezolvat și n-am stat noi să vizităm. Da. Și astăzi mergem să luăm la pas o parte din oraș, vedem cât reușim. Plecăm de dimineață pentru că se anunță 35 de grade. O să vedem cum rezistăm. Colombo e cel mai aglomerat oraș din Sri Lanka. Undeva la 700.000 de oameni locuiesc aici. Și dacă e să luăm în considerare și zona metropolitană, ar fi undeva la 5 milioane jumate de locuitori. Deci, cum s-ar zice, aici e cel mai haos, doar că, ca orice capitală, ai și locuri faine de văzut. E un mix de vechi și nou, sunt multe clădiri din perioada colonială și mai răsar printre ele și clădiri noi, de oțel și sticlă. Multe clădiri sunt încă în construcție. Și pe lângă faptul că e un amestec între vechi și nou, e și un oraș multicultural, multietnic, multireligios. V-am mai zis și pe la începutul seriei cu Sri Lanka. Aici trăiesc sinhalezi, care sunt în general budiști, tamili, care sunt veniți din sudul Indiei și care sunt hinduși, catolici, pentru că Sri Lanka și capitala a fost ocupată de coloniști europeni, și musulmani, care descind din comercianții arabi veniți pe insulă pe la începutul secolului VIII. În 1505 au venit portughezii, au ocupat regiunile de coastă și au început să construiască la Colombo un mic fort, care ulterior a și devenit un punct important comercial. Pe atunci era o perioadă înfloritoare pentru comerțul cu mirodenii. După, pe la 1600 și ceva, au venit olandezii, au înlăturat pe portughezi. Ei au fost cei care au controlat regiunile de coastă, până pe la sfârșitul secolului XVIII, când au venit britanicii, i-au învins pe olandezi, au început să construiască în jurul fortului o serie de case și treptat au dat naștere
a ceea ce este orașul astăzi. Pentru că mare parte din clădirile coloniale sunt din perioada britanicilor. Din perioada portugheză nu mai este nimic, din perioada olandeză mai sunt câteva clădiri, dar cele mai multe sunt din perioada britanică. Chiar dacă astăzi nu se mai păstrează fortificațiile, zona în care a fost vechiul fort se numește tot fort. Când am plecat de la cazare, am luat autobuzul spre fort. Așa se numește tot cartierul ăsta. Aici sunt cele mai multe clădiri din perioada colonială, practic zona centrală a orașului, că aici e nucleul. Aici sunt sediile băncilor Chinei și Hong Kongului și puțin mai în dreapta Banca Indiei. După criza din 2022 am înțeles că foarte multe împrumuturi au venit de la statul chinez pentru a rezolva o parte din probleme. Astfel că influența Chinei e destul de mare, din câte se pare, în Sri Lanka. E de acolo și banca. Aici era Hong Kong, acolo Bank of China. Clădirea aceea roșie. Tocmai am aflat de ce este așa liber. No, thank you. Thank you. It's okay. No, we just walk. Deci astăzi este o zi liberă în Sri Lanka, pentru că e festival, sau cum să zic, e o sărbătoare budistă de lună plină. De câte am înțeles, în fiecare lună a anului, când e lună plină, ziua următoare e o sărbătoare și atunci nu se lucrează. De asta e așa de liber orașul și nu e aglomerat deloc. Da, thank you. Când eram noi, de ce e atât de liber? Da. E ora 9 deja și data trecută la ora 9 era plin de oameni. Dar am înțeles că acum toți ar fi plecați în jurul orașului și ar avea liberă. Suntem aici în zona clădirilor de business, să zic așa. O să mergem spre faleză, pentru că vedem și noi marea din nou după n-am mai văzut-o din februarie. Asta e clădirea vechiului Parlament. O să vedem unde e clădirea noului Parlament. Și în față sunt toate clădirile astea înalte. Partea asta modernă te duce cu gândul la altă țară. Nu zici că ai fi în Sri Lanka, pe care am văzut tot timp de 2 luni și jumătate. Nu, păi da, gândește-te că noi am fost în multe orașe din Sri Lanka și arătau ca niște sate, deci asta pot să zic că e singurul oraș. Da, nici măcar Kandy, care, zici că e al doilea oraș, dar nu, părea mai degrabă așa un fel de mic orășel, dar nu erau blocuri, nu erau... Și așa că este un mall, unul dintre mall-urile din Colombo, pentru că sunt vreo 3 centre comerciale. Și mă duce cu gândul un pic și la Batumi, pentru că sunt așa toți zgârienorii ăștia pe malul mării. Da, o să mergem și pe malul mării. Asta e faleza din Colombo. Promenada asta e lungă de vreo 500 de metri. La început, terenul ăsta era folosit pentru curse de cai și golf. Și ulterior a fost amenajat aici o zonă de agrement, să spunem, pentru că oamenii se plimbă pe aici. Sunt gheretele astea unde se mai vinde mâncare, doar că acum sunt închise, dacă e sărbătoare. Mai văd câte unele deschise și pe aici. Am prins o zi foarte bună astăzi. Nu e atât de soare, arzător. Și e și mai liber orașul. Pentru că altfel sigur ar fi fost mare agitație ca data trecută și nu știu dacă ne-am fi auzit vorbind, cu tot cu microfoane. Am ajuns la templul Gangaramaya, care e cel mai important templu budist din Colombo. Sunt turiști pentru că se poate vizita, dar e diferit față de alte temple budiste pe care le-am văzut în Sri Lanka. Din ce am citit, arhitectura îmbină elemente din arhitectura thailandeză, chineză și indiană. Și dacă e să ne uităm la acoperișul ăla, are ceva elemente și din cultura chineză și din cea thailandeză.
Am mers pe un bulevard unde erau tot felul de clădiri din astea administrative, consulate, ambasade și am ajuns în Piața Libertății. Sunt mulți copii aici în uniforme. Sala asta se numește Sala Memorială a Independenței și e un monument construit pentru a comemora independența față de britanici. Aici e statuia primului prim-ministru al țării după obținerea independenței. Noi am mai fost și la cazare între timp, pentru că plecasem de dimineață, deja se făcuse foarte cald la un moment dat și am mai ieșit seara. Vrem să ajungem într-un parc. Ar fi primul și cel mai mare parc din Colombo. E foarte drăguț pe aici. Curat, amenajat totul. Știți că e intrare liberă, ceea ce nu s-a mai întâmplat în Sri Lanka, adică și în Kandy, de exemplu, erau parcuri, dar nu era niciunul așa cu intrare liberă. Se numește Vihara Mahadevi și e situat în cartierul Cinnamon Gardens. În trecut, aici era o plantație imensă de scorțișoară. Și tot aici e și clădirea primăriei. Uitați-vă ce trafic e acum spre seară. Există și un lac în mijlocul orașului, un lac de baraj artificial. A fost construit de portughezi pentru a proteja fortul de inamici. Ulterior, olandezii l-au populat cu crocodili pentru că au făcut pe lac mai multe insule în care îi țineau pe sclavi și au adus crocodilii tocmai pentru a-i împiedica să scape. Iar după când au venit britanicii, au înlăturat crocodilii și au făcut aici o zonă de agrement. Iar în față e Lotus Tower, un simbol al orașului. Ca mizerie pe aici? Da, cam mizerie, lacul e cam murdar, nu știu cât se vede pe cameră, dar... Pare așa părăsit, adică nu... Erau ele niște tarabe pe aici unde se mai vindeau chestii, dar tot e închis și numai gunoaie. S-a vrut o zonă de promenadă, dar aici nu pare chiar reușită. Bine, dacă ar curăța tot și ar tunde toate bălăriile, ar fi drăguț. Da, dacă s-ar păstra curățenie, dacă... Doar că, aia zic, că nu arată așa atractiv, pentru că, uite, acolo, într-o parte parcă are aici ceva de transport, ceva de benzinărie. Așa când te uiți de la distanță sau când vezi locul ăsta în poze, ai zice că e foarte aranjat, curat și... Dar nu e chiar așa. Așa arată la
capătul zonei de promenadă sau unde sunt terasele, că aici în față sunt ceva terase de muzică și plin de gunoaie și de peturi. Și cred că a fost cândva un feribot care mergea pe aici, pe canalele astea, pe lac, dar cred că a fost. Da, păi sunt multe canale care comunică cu lacul ăsta pentru că în trecut transportau mărfuri în oraș și în zonele limitrofe pe canalele astea. Dar chiar aici, lângă simbolul orașului, să fie toate gunoaiele astea. Și ești în centru. Nu e ca și când ai venit la periferie. Turnul ăsta, zic ei că ar fi cel mai înalt din Asia de Sud-Est? Da, așa scrie acolo pe un banner în interior. Eu am citit că are 350 de metri și că ar fi mai înalt decât turnul Eiffel. Acum nu știu cât, dacă e cel mai înalt sau nu din Asia de Sud-Est. Adică mi-e greu să cred că nu mai există în Singapore sau prin alte părți ceva mai înalt. A fost deschis publicului în 2022, din ce știu, și momentan nu e finalizat în interior, adică există un restaurant și ceva muzeu al telecomunicațiilor la parter, dar urmează să amenajeze în interior tot felul de facilități pentru turiști, camere de hotel, mai multe restaurante, săli de conferințe, tot felul de chestii. Hai să mergem spre casă, că cred că vine ploaia sau furtuna. Da, se întunecă, dar noi o să continuăm ziua următoare. E a doua zi și suntem în Petah, adică cel mai mare bazar din Sri Lanka și cel mai aglomerat cartier din Colombo. E plin de magazine și tarabe peste tot. Efectiv, pe fiecare străduță se vinde câte ceva. Fie că vorbim de electronice, haine, aur, bijuterii. E haos aici. Deci după ce că e atâta lume și haosul ăsta, străzile astea mai sunt și circulate de tuk-tukuri, mașini, autobuze. Adică, nu știu, mă așteptam să fie un pic ca și Khanel Khalili din Cairo, dar nu, e mult mai haos aici. Acolo nu mai circulau mașinile și trebuie să te tot ferești de ele. Tot aici, în cartier, există și Moschea Roșie, care e una dintre cele mai vechi din Colombo. Ăștia sunt fiecare cu treaba lui. Eu nu știu cum poate să reușească să vândă ceva pe aici. Adică și dacă ți-ai căutat ceva, cum știi pe care stradă să te duci? Dacă ești de aici, știi. Oricum, nu vă imaginați că e genul ăla de loc din care să cumperi suveniruri, că nu e.
Adică e plin de chestii inutile pentru... Antimo nandana ke na tum si pa. Tot în Petah mai au și o piață plutitoare, floating market se numește. Și nu știu exact ce vând pe aici, o să dăm o tură, doar că miroase apa asta într-un mare fel. Hai să mergem, că cred că putem ieși acolo în stânga, e un fel de zonă de promenadă, să zicem. Altă zonă de promenadă. Da. Așa pe balta asta. Băi, serios, uite cum arată apa asta, zici că e ceva chimic. Sunt doar alge, statute. Asta e așa un loc mai mult cu cafenele și câteva magazine cu suveniruri, dar nu pot să zic că merită. Adică n-aș mânca aici lângă balta asta. Asta a fost vlogul din Colombo. Da, așa, impresiile sunt împărțite. Adică am găsit zonele care arată binișor și dau senzația de oraș dezvoltat, Da, cu clădiri moderne, cu mall-uri, cu bulevarde largi și unde sunt ambasadele și unde e, în general, curat. cum era porțiunea de faleză pe malul mării. Acolo, da, e frumos, te plimbi, e curat, nu știu, acolo, da, merită. Dar în rest, și zonele alea de promenadă sunt ceva dezastru, adică foarte mizerabile și exact unde e mai mizerabil, acolo sunt și cafenele și mici restaurante și nu înțeleg cum mănâncă oamenii în locurile alea. Da, ideea că te duce punctul deloc la relaxare, pentru că nici ei nu prea stau. Așa mai vezi în parcuri, că sunt tineri și stau în parcuri, dar în zonele astea de promenadă nu prea e lume. Da, uite, și pe lângă faleză mai era ok și zona aia cu Piața Independenței și parcul. Da, da. Acolo chiar nu te mai simțeai ca în Sri Lanka. Dar în rest, nu. Da, e foarte mare contrast între zonele foarte dezvoltate și cu clădiri de tip zgârie nori și blocuri de apartamente moderne și zonele care sunt la bază, să zic. Când te uiți de sus de la etajul 30 nu vezi nimic, dacă ne ajungi jos la parter. Da, și nu vorbim de o comparație între centru și periferie. În zona centrală sunt cartiere foarte sărăcăcioase și clădiri care zici că stau să te dărâme și printre ele răsar și zgârie nori și mai sunt și clădirile alea coloniale care arată chiar bine. Sunt multe contraste, cum ziceam, răsar temple dintre blocuri, adică e așa, mergi pe străduțe și nu te aștepți să-ți apară dintr-o dată o anumită clădire în față, adică nu se încadrează deloc în peisaj. Și e foarte mare gălăgie, cam peste tot, după cum se poate auzi. Am văzut diferența, cum era traficul în ziua aia în care era sărbătoare și cum e astăzi. Și da, nu știu, n-aș putea să trăiesc într-un oraș de ăsta. Nu. Noi stăm într-o zonă destul de liniștită, adică acolo nu știu dacă ieșim pe stradă, nu e așa trafic, nu e aglomerație și e mult mai bine dacă vin Colombo să cauți o cazare undeva la vreo 5-6 km De centru. de centru, da. Și dacă vrei să vizitezi, ori iei tuk-tuk, ori autobuzul local și... Da, sunt autobuze foarte des. Mulțumim că ne-ați urmărit, mulțumim că ne-ați acordat timpul vostru, sperăm că ne auziți din această gălăgie și ne vedem data viitoare.